Salut! Bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi aș vrea să vă povestesc ceva puțin diferit, în sensul în care acum sunt în drum spre birou să parchez motocicleta acolo, după care vreau să mă duc să ridic motocicleta de enduro. Am avut-o în service și aș vrea să vă povestesc câteva modificări pe care le-am făcut asupra ei. Nu vreau să vă dau prea multe detalii așa la început, doar ce pot să vă spun este că serviciul la care a fost se numește Rams Motorsport și se află în Otopeni, așa că pentru cei care cunosc acea locație poate pot să-și imagineze ce anume am făcut. Dacă nu, oricum revin cu toate informațiile, așa că țineți aproape. Vom filma în 3 mijloace de transport. Bine, hai să zicem două, atât cu BMW-ul cât și cu SVM-ul, pentru că de la birou până în Otopeni va trebui să iau un Uber sau un Bolt, depinde ce va veni prima oară. Revenim pe parcurs. Apropiem de birou. Sper că se aude totuși bine, pentru că am mai făcut o mică ajustare la microfon. L-am repoziționat în cască și o să vedem la editare. Da, uite acolo unde la capul de un fac și adune nu mai dublă. Am apucat să filmez prea mult pe drum până aici, dar uitați motocicleta. Suntem în continuare la Rams Motorsport. Ceea ce i-am făcut o chestie de care mi-o doream, și anume să-i scurtez puțin suspensia, respectiv cam cu 2 cm din amortizor, și am mutat prinderea la cleme. De asemenea, suplimentar, pentru zona de off-road am montat și un tubeless care, sper eu, va crea un feeling puțin diferit în zona de aderență, putând astfel să merg cu motocicleta cu o presiune mult mai scăzută față de modul normal. Și să-mi dau seama cum se simte. Ideea e că m-am urcat prima dată pe ea și da, ajung jos cum trebuie, fără să mi se mai pară super înaltă. Eu am o înălțime de 1,80 și 90 de kg, iar motocicleta în varianta standard avea și undeva pe la 960 înălțimea, dar ajungeam destul de greu jos, iar lipsa de experiență pe zona de off-road își spune cuvântul, mai ales cu o motocicletă înaltă. Controlul pe care îl aveam asupra ei era destul de ciudat, mai ales că erau momente în care reușeam să mă pun într-o situație cu un șanț în stânga, în dreapta. Acum sunt foarte curios să o testez, mai ales să testez și ce înseamnă tehnologia asta tubeless, ceea ce înseamnă că îmi permite totuși să rulez cu anvelopa cu o presiune de 1, nu. Deci pot, în anvelopa din spate, pot să merg cu o presiune de 0,2-0,4, astfel încât mai scade din înălțime și de acolo și crește partea de aderență. Vă mai povestesc pe parcurs feeling-ul. Deci se pare că băieții de la Rams chiar au făcut o treabă bună. Suspensia se simte foarte bine.
în momentul de față. Am reglat și sagul, deci e reglată pe greutatea corpului meu. Și în continuare am șanse să pun și picioarele jos. Iupi! Am uitat cum se simte monocilindrul ăsta față de BMW. E cu tot o altă senzație. Haideți, domnule, ne băgăm în depășire așa. Nu te ia calea, nu te băga. Deci ca prim feeling, acum am făcut 15 km cu SVM-ul. L-am adus din Otopeni la birou și l-am lăsat în garaj. De asta schimbăm din nou motocicleta și peisajul. Senzația este una foarte interesantă, respectiv suspensia lucrează similar cum lucra înainte, deci nu e afectată. În schimb, sunt ceva mai jos și îmi conferă ceva mai multă încredere. Nu neapărat pe mersul pe stradă, că nu e o motocicletă cu care să zic că merg pe stradă, ci mai mult în zona de off-road. Din păcate, cel puțin o perioadă nu o să pot să o testez. Weekendul ăsta planific o ieșire până spre Șirnea, probabil o să o și filmez. Dar undeva în luna iulie sper că apuc din nou să ies cu ea și cu copilul. Și atunci vă pot da și un feedback legat de cum se simte și partea de tubeless și cum lucrează suspensia și dacă faptul că pot să ajung mai ușor jos îmi crește și încrederea sau manevrabilitatea în a o putea controla. Hai să preluăm iară traficul ăsta din București. Interesant. Nu mă așteptam să prind aglomerația asta acum, dar probabil lumea profită de mini-vacanța pe care urmează să se înceapă și se duce spre munte, spre mare. Mulțumesc! Tot a mers bine, domnul Cuestu a dat la o parte până când ne blocăm aici. Asta e tipicul românesc în care încercăm noi să vedem în față, dacă stăm în coloană. Să vedem dacă se întâmplă ceva și eu nu văd. Dacă nu mai zic statul pe telefon, aia e partea a doua. Deci concluzia este că Rams Motorsport știe ce trebuie să facă cu o motocicletă. Ia să vedem dacă avem un loc. Ne-am băgat slăbuț. Domnul că nu... Hai că ne-a văzut, s-a făcut și verde între timp. Mersi. Nu știu de ce stătea așa. Avea tot locul din lume. Bineînțeles, de fapt, el stătea acolo ca să facă stânga. Și asta e un motiv ciudat. Deci revenim la subiect. Sunt foarte încântat de modificări. Acum trebuie doar să practice. Dacă anul acesta am participat la evenimente moto cu GSA-ul, la diverse activități, Moto24, avem Touratec Rally, mai avem GS TT în august. Sper că anul viitor, dacă îmi cresc abilitățile pe zona de enduro, să pot participa și cu SVM-ul la alt gen de activități denumite Roadbook Adventure Challenge, în care să
un derulator, habar n-am să-l folosesc, dar am un prieten care probabil mă va putea învăța, Amatorescu, sper să aibă răbdare și de altfel voi plăti în bere acest lucru și sperăm că participăm la alt gen de evenimente care să ne aducă skill-uri noi, că de fapt despre asta este vorba. Orice fel de eveniment, orice fel de curs nu face altceva decât îți aduce lucruri suplimentare pe care să le înveți. Oricum, vă mulțumesc în continuare că sunteți alături de mine. Sper să revin în curând cu drumul până la Șirnea. Acolo ne vom plimba pe niște peisaje frumoase. Așa că până data viitoare vă urez asfalt uscat în continuare.